La naștere a apărut o leziune care a întrerupt transmiterea impulsurilor nervoase dinspre și către creier. Drept urmare, copilul nu își putea mișca deloc mâna stângă. Nu exista nicio altă soluție medicală, așa că medicii au fost nevoiți să intervină direct asupra nervilor. Din fericire am găsit rădăcinile plexului brachial întregi, dar după rădăcini era o cicatrice, un bloc cicatricial care comprima restul fibrelor nervoase care se ramifică spre mână și această cicatrice nu putea să permită conducerea impulsurilor nervoase. Până acum niciun medic de chirurgie plastică din țară nu a mai făcut o astfel de intervenție chirurgicală, așa că părinții copiilor afectați de această boală erau obligați să meargă în Germania la operație. Numai că mulți nu-și permit să meargă în străinătate pentru o asemenea intervenție care costă câteva zeci de mii de euro. În plus, e greu să strângi atât de mulți bani în doar 9 luni, vârsta la care leziunile devin ireversibile. Mânuța o ținea lângă corp, nu putea să ridice. Eu o ridicam sus pe burtică, îi cădea mânuța în jos. Acum s-a recuperat cât de cât și poate să o ridice. Un astfel de caz apare odată la 2000 de nașteri. Uneori, nervii se refac doar cu ajutorul exercițiilor fizice, dar în cele mai grave situații este nevoie de operație. Vin părinți cu copii la 9-10 ani, când leziunile sunt definitive și e foarte păcat, e frustrant că știi că poți să-i ajuți și lumea nu știe. Copilul va avea nevoie în continuare de recuperare medicală, dar în timp va recăpăta 80-90% din mobilitatea brațului. În acest moment, alți 40 de copii așteaptă o astfel de intervenție.